colega mea, Carmina Otman. Carmina, despre ce este vorba? Te rog să ne povestești. Bună ziua, așa este. Tatăl este cercetat pentru ucidere din culpă. Polițiștii au făcut mai multe investigații și au stabilit că în sarcina tatălui, în grija lui, erau cei 4 copii. Practic, el răspundea de viața acestora. I-ar fi lăsat singuri mai puțin de o oră ieri, când a plecat de acasă pentru a face cumpărături, pentru că soția sa i-a trimis 50 de euro din Cipru. În această perioadă nu se știe exact ce s-a întâmplat. Ce este că cei 4 micuți au rămas singuri acasă, iar casa a luat foc. Din primele date se pare că ar fi căzut jar din sobă, s-au aprins mai multe haine și cei 4 copii au murit în pat. Astăzi a început autopsierea celor 4 copii. Mâine părinții, tatăl îi va ridica de la morga spitalului din oraș. Dosarul a rămas la postul de poliție din Măgura. Urmează ca polițiștii să desfășoare cercetări mai departe. Vorbim deocamdată despre acte premergătoare. Tatăl a fost deja audiat, a fost audiat și bărbatul care l-a luat aseară pe tată și l-a dus cu mașina, pentru că acesta era la ocazie, l-a dus cu mașina în oraș unde avea de făcut cumpărături. Practic, toți cei care au intrat în ultima perioadă în contact cu tatăl le-a explicat polițiștilor exact cât timp a lipsit acesta de acasă. Carmina, ați reușit să aflați ceva despre mama copiilor, care înțeleg că e plecată la muncă în străinătate? Este și motivul pentru care bărbatul de fapt plecase de acasă să ia banii pe care soția sa îi trimisese? Cei 2 nu sunt căsătoriți, au o relație de ceva vreme, au 4 copii. Mama este plecată de la sfârșitul lunii septembrie în Cipru, le trimitea bani de acolo, nu foarte mulți bani, dar destui cât să supraviețuiască de la o lună la alta. Vorbim despre o familie foarte săracă, ați văzut pe imagini, locuiau practic într-o casă din chirpici, este impropriu spus casă. Din informațiile pe care le avem, mama ar fi trebuit ca astăzi la ora 13 să aterizeze cu un avion la aeroportul Otopeni. Nu știm dacă a ajuns până la această oră. Din informațiile pe care le am eu, știu că tânăra de 20 de ani nu a ajuns încă în România. Mâine ar fi urmat ca împreună cu bărbatul cu care avea 4 copii să meargă la morgă și să identifice pe cei 4.